Vă salut, bine ați venit pe canalul meu, sunteți la Pomicul Alban, în Curtea Păsărilor. Am venit aici ca să facem o lucrare foarte simplă, dar foarte eficientă, mai ales pentru cei care știți că ați plantat în primăvară pomi tineri și în luna iulie au început să se oprească din vegetație, frunzele s-au oprit total din creștere, lăstarii la fel nu se mai dezvoltă nici ei, frunzele au o culoare îmbătrânită, în special la păr, la specia păr, avem frunzele negrite și atunci oamenii intră în panică, spun că pomii deja au murit pentru anul respectiv și că nu mai au ce face. M-au sunat mulți oameni și pe telefon și prin mesaje și de aceea am considerat că trebuie să fac neapărat un tutorial ca să vedem despre ce este vorba. Aici în Curtea Păsărilor am plantat 5 peri din soiul Conferans, altuit pe gutui. Îmi plac foarte mult aspectul lor și perioada de coacere. Se coc în septembrie și au o formă deosebit de frumoasă și culoare gălbuie, foarte frumoase. Și am plantat aici de 5 pomi. Ce se întâmplă? Vedeți dumneavoastră, în iulie, undeva pe data de 15-20, nu le-am dat apă până atunci, ce a plouat un pic, sau poate le-am dat, nu mai țin minte, dar am venit și am constatat că creșterea a fost oprită, vedeți dumneavoastră? Când am plantat, am ales 3 lăstari. 1, 2, vedeți? De aici a fost tăiați. 3 anticipații au avut. 1, 2 și ăsta al 3-lea. A pornit în vegetație, a dat frunzele astea pe aici, frumos, și după care a crescut alți lăstari noi. Uitați, ăsta de aici și până aici. Deci până aici. Frunzele s-au înnegrit, a crescut 5-6 cm, 7 cm, aici 3 cm și s-au oprit. Deci pe data de 20 iulie, 15-20 iulie, s-au înnegrit frunzele, vedeți? Și au căpătat un aspect de foc bacterian. Deși nu este vorba de foc bacterian, pentru că atunci lăstare se răsucesc, se înconvoie, fac cârlig, iar frunza se negrește complet, nu așa cu pete, negru cu verde. Și mi-am dat seama că suferă de ce? Suferă de apă. După ce am dat apă, vedeți, au pornit creșteri noi. Ia uitați ce lăstare a crescut aici mai jos, ăsta la fel aici, frumos. Iar din anticipații care am lăsat eu în primăvară la plantare, au mai pornit și din ei alți lăstari. Uitați, tânărul ăsta de aici. A pornit exact după ce am dat apă, uitați, ăsta de aici. Și acum continuă creșterea, vedeți dumneavoastră, vârful lăstarului este în creștere, are frunze tinere. Deci nu s-a oprit din creștere. Ăsta la fel. Toată lumea este pusă pe creștere. Ăsta de aici este oprit, dar eu sper să-l determin să punească și el în creștere. Deci am eu nevoie de creștere lăstarilor acum. El poate rămâne așa în starea asta de stand-by, intră în stare de repaus, deși foarte din timp. Dar vreau ca să-l mai dezvolt și să punească rădăcini mai mult. Deci care este răspunsul la această situație? Răspunsul este clar. Apă insuficientă. Eu am vrut să fac acest tutorial nu ca să răspund simplu că nu a avut apă, pentru că oamenii mi-au spus la telefon, am avut, domnule, apă, am pus picurare și a avut apă. Da, eu nu vă contrazic, dar vă spun că apa este insuficientă. Adică apă a fost ca imagine cu picurarea, dar apa trebuie să ducă profund în sol, să treacă 30 de centimetri apa în jos, ca rădăcina să se ducă după apă în jos. Pentru că imediat după ce am udat, începe să se usuce partea de la suprafața solului. Se evaporă apa foarte ușor, e cald, călduri mari, puternice. Aici am vrut să fac și o lucrare, acum ca să scăp pomul de pericol, să-i dau drumul să mai crească, să mai evolueze și atunci am zis că fac și o filmare cu ocazia asta. Și uitați aici. Deci am udat acum 4 zile aici. Ia uitați solul la suprafață cât este de uscat, 5 cm este alb, vedeți? Este alb, 5-6 cm. În jos are un pic de umiditate. Mai jos, vedeți, este mai umed. Asta e umiditate de uscare. Eu trebuie când strâng pământul așa în mână, să rămână forma lui. Și când îi dau drumul, să se spargă în două, nu în bucăți. Deci nu se fărâme. Deci asta înseamnă că este criză de apă în această zonă, la acest pomișor. Și atunci trebuie să săpăm în jurul lui, da? Nu foarte adânc pentru că are rădăcini la suprafață. V-am spus mai înainte, este plantată în primăvară, deci are rădăcini la suprafață. Săpăm ca să desfacem pământul, să intre apă mai ușor, că dacă pământul este bătut,
apa fuge la vale și doar avem impresia că am făcut o treabă bună. Deci dislocăm pământul așa, vedeți, pe o suprafață mai mare, nu mănâncă pom. Lumea spune că am făcut ligheană aici lângă pom, am pus apă câte o găleată la săptămână sau 2 găleți la săptămână. Este insuficient, pentru că dacă punem apa doar aici și în partea asta este uscat pe criză maximă, imediat apa se pierde, se difuză prin solul ăsta uscat și după 2 zile maxim nu mai avem apă la pom. Deci facem pregătirea terenului pe un diametru mai mare, așa să fie măcar de 60-70 cm în jurul pomului. Bun. Am făcut dislocarea asta aici. Prefer să mai pun și puțin gunoi de la păsări, pentru că să simtă și apa să nu fie chiar apă chioară, așa. Și pun acolo o lopată, 2 ori arunc, ca să simtă și pomul dulceața pământului. Așa. Acum când dăm drumul la apă, îți trage și această sevă de îngrășământ. Imediat dăm drumul la apă. Da, a revenit, am dat drumul la apă. Vedeți? Deci, cât apă dăm noi la un pom? Întreabă lumea. O găleată? 20 de litri pe săptămână? Nu! Dăm apă atât cât este nevoie ca pământul în jurul pomului, pe o rază de 50 de cm, 60, cum am făcut aici, într-un diametru de 120-140 de cm, să fie dezlocat solul, să udăm bine. Dacă de prima dată, dacă debitul este foarte mare, o să constatăm că gata, nu mai intră apă. O să constatăm că pământul este saturat și nu mai intră apă, deci am făcut o udătură profundă. Nu e adevărat, este debitul foarte mare, pământul este uscat, vasele capilare nu absorb din prima apa. Și atunci dăm apă, udăm bine, lăsăm ca pământul să înceapă să absoarbă și revenim cu apă. Din prima intervenție cu furtunul, să știți că apă nu intră foarte multă, pentru că pământul a fost uscat, vasele capilare sunt blocate, nu absorbe. Și atunci ce facem? O dăm bine prima dată, lăsăm să se tragă apa și revenim de 2 ori, în așa fel încât apa să ajungă la o adâncime de 30-40 de cm, cel puțin. Pentru că partea de la suprafață se va usca foarte repede, așa cum am spus mai înainte, și partea de jos să rămână o umiditate bună. Iar rădăcina pleacă după umiditate. În felul acesta, rădăcina se va infiltra mai bine în sol, se va instala mai bine și va rezista mai bine în cazul secetei. Deși chiar în anul respectiv, pomul cu este de tânăr, dacă are apă profundă, se duce imediat în jos, se instalează și rezistă la 2 săptămâni de secetă, să spunem așa, neudat. Dar dacă a făcut o udare superficială, cu sistemul de picurare, ca la legume, ca la ardei, să spunem așa, el nu va rezista mai mult de 3-4 zile, nu va rezista apa respectivă, deci va intra în criză. Vedeți, a tras apa acum, mai venim o dată, mai udăm o dată, de 3 ori, până să ne asigurăm că am făcut o inundare bună, să fie udat bine. După ce s-a udat bine, în ziua următoare venim cu sapa și deranjăm pământul un pic, ca să nu facă crăpături să intre aerul în sol. Deci deranjăm solul un pic, toată suprafața asta și lăsăm așa. Iar peste o săptămână, maxim o săptămână, dacă nu plouă și e soare puternic, trebuie să facem aceeași operațiune ca pomul să poată să aibă o evoluție bună sau să-și revină dacă cumva a fost în declin, așa cum a fost pomul ăsta de aici. Ăsta a fost tutorialul pentru astăzi. Cred că am atins punctele principale. Cred că v-am răspuns și la întrebările dumneavoastră cu referire la acest subiect. La revedere și succes pe toată linia!